Bine ați revenit la un nou tutorial Saga. Astăzi voi vorbi despre mutarea programelor Saga pe alt calculator. Pentru mutare, programul trebuie să fie închis. Accesez partiția unde este instalat, în cazul meu partiția C, și selectez folderul Saga C30 și folderul temp, pentru că în acest folder temp eu salvez declarațiile. Clic dreapta, aleg copiere, selectez unitatea externă pe care doresc să o folosesc pentru transfer, în cazul meu stick, clic dreapta și apăs lipire. Copierea a fost efectuată, următorul pas este deconectarea stick-ului de memorie de la calculatorul vechi și conectarea lui la calculatorul nou. Clic dreapta, scoatere și mă voi muta la calculatorul nou unde conectez stick-ul. În noul calculator accesez acest PC, selectez stick-ul, selectez cele două foldere, clic dreapta, aleg copiere, accesez din nou acest PC și intru în partiția unde doresc să mut programul, în cazul meu, partiția C. Clic dreapta, lipire. Folderele au fost copiate, următorul pas este accesarea site-ului sagasoft.ro și descărcarea programului gratuit. În cazul meu, programul Saga C, descarcă program. Programul a fost descărcat. La mine se descarcă pe desktop, dublu click pe Setup C, confirm mesajul, apăs următor, iarăși următor, citesc termenii licenței, bifez opțiunea Sunt de acord cu termenii și condițiile licenței, apăs iarăși următor, verific cu atenție calea unde se instalează, să fie calea în care am mutat programul, apăs următor. Instalarea a fost făcută cu succes, apăs butonul Final și se deschide programul, afișând mesajele activare nereușită contabilitate. Nu aveți nicio licență activă pentru acest program. Apăs OK, apoi activare nereușită stocuri, apăs iarăși OK. Utilizatorul și parola sunt cele folosite pe calculatorul de pe care am mutat programul. Dacă aleg modulele pe care doresc să le activez și apăs Accept, apare mesajul activare nereușită contabilitate. Nu aveți nicio licență activă pentru acest program. Apăs OK și nu voi putea activa programul pe acest calculator, pentru că în baza licenței existente este activat pe vechiul calculator. Ce am de făcut este să accesez din nou site-ul, apăs renunț aici, accesez din nou sagasoft.ro, în dreapta sus introduc utilizatorul, parola și apăs Login. În dreptul licenței pe care o am, apăs butonul Anulează. Citesc, atenție, folosiți această opțiune numai în cazul în care ați mutat programul pe noul calculator. Lucru pe care l-am făcut. Apăs Anulează activarea. Și pentru stocuri același lucru. Anulează și apoi anulează activarea. Închid site-ul. Reaccesez programul. Și activarea a fost făcută automat, pentru că am anulat activarea făcută anterior pe vechiul calculator. Atât pentru tutorialul de astăzi, mă auziți la următorul.